Dragi prieteni, sunt Elisei Baciu și vă invit să ascultați emisiunea Pomul Vieții în fiecare zi de marți și vineri, de la orele 7 și 15, la Radio Maranata Vulcan. Bun găsit, dragi ascultători, la o nouă ediție a emisiunii Pomul Vieții. Mă bucur să fiu din nou împreună cu dumneavoastră, vă mulțumesc fiindcă ascultați această emisiune. Îi mulțumesc Domnului pentru acest minunat privilegiu de a vă putea împărtăși din Sfânta Scriptură un subiect important și fie să ascultăm ceea ce vrea Dumnezeu astăzi să ne vorbească și să punem în practică. Subiectul acestei emisiuni este tânărul bogat. Înainte de a citi pasajul de bază care se găsește în Evanghelia după Marcu, capitolul 10, începând de la versetul 17 până la 25, permiteți-mi să citesc două citate. Primul citat spune în felul următor: un om este bogat sau sărac în funcție de ce este, nu de ce are. Al doilea citat spune așa: bogăția omului se măsoară după lucruri la care ar putea renunța cu inima împăcată. Doresc să citesc acum acest text, tânărul bogat, din Marcu, capitolul 10, începând de la versetul 17 până la 25. Tocmai când era gata să pornească la drum, a alergat la el un om care a îngenunchiat înaintea lui și l-a întrebat: bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Pentru ce mă numești bun? I-a zis Iisus. Nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu. Cunoști poruncile: să nu prea curvești, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să nu înșeli, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. El i-a răspuns: învățătorule, toate aceste lucruri le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Iisus s-a uitat țintă la el, l-a iubit și i-a zis: îți lipsește un lucru. Du-te, devinde tot ce ai, dă la săraci și vei avea o comoară în cer. Apoi vino, ia-ți crucea și urmează-mă. Mâhnit de aceste cuvinte, omul acesta a plecat întristat de tot, căci avea multe avuții. Iisus s-a uitat împrejurul lui și a zis ucenicilor săi: cât de-a nevoie vor intra în împărăția lui Dumnezeu cei ce au avuții? Ucenicii au rămas uimiți de cuvintele lui. Iisus a luat din nou cuvântul și le-a zis: fiilor, cât de-a nevoie este pentru cei ce se încred în bogății să intre în împărăția lui Dumnezeu. Mai lesne este să treacă o cămilă prin urechea unui ac decât să intre un om bogat în împărăția lui Dumnezeu. Amin. Dragi ascultători, am meditat la acest pasaj și vreau să vă spun că este un subiect important. De ce spun acest lucru? Fiindcă trăim într-o lume a materialismului. Și Domnul Iisus Hristos are o învățătură clară despre bogăție și pilda cu tânărul bogat. Cei care ascultați emisiunile Pomul Vieții cu regularitate, știți că săptămâna trecută am avut emisiunea cu titlul Gândul decide destinul veșnic. Am vorbit de Lazar și bogatul. Atât de important este, dragi ascultători, să ne gândim la veșnicie. Și îl vedem pe acest om, cu toate că a fost bogat, totuși, la un moment dat, s-a gândit și el ce trebuie să facă ca să moștenească viața veșnică. Și-a dat seama că nu este de ajuns. A vrut ceva mai mult. Și vreau să spun un lucru. Dumnezeu este interesat de sufletul nostru. Nu este interesat de ce avem. Bogățiile noastre, tot ce avem în jurul nostru, toate acestea vor pieri. Dincolo vom moșteni eternitatea, veșnicia,
cu sufletul nostru. De aceea Dumnezeu are ceva cu sufletul nostru. Îi pasă de noi. M-am gândit la acest om din Sfânta Scriptură și am văzut că are 6 calități. În primul rând, era tânăr, era în pragul vieții cu toate posibilitățile ei nemărginite. Era bogat. Bogăția, dragi ascultători, pentru unii este cel mai de dorit lucru în viață. Și din nefericire, aceste bogății îl stăpâneau pe acest om. Pe lângă toate acestea, era un om moral. Vedem în versetele 19 și 20, cunoaște poruncile. A spus că toate poruncile le-a păzit cu grijă, încă din tinerețea sa. Era într-adevăr un tânăr model. Era religios, versetul 17, dorea viața eternă, era interesat, era sincer. De ce? Fiindcă încă din primul verset pe care l-am citit, observăm că a alergat și a îngenunchiat în fața Domnului nostru Iisus Hristos. Avea calități morale și religioase deosebite. Și acesta era iubit de Hristos, așa cum suntem și noi astăzi iubiți de Hristos. Vedem în versetul 21, Iisus a uitat țintă la el, l-a iubit și a zis, ce trebuie să facă ca să moștenească viața veșnică? În versetul de aur, Ioan 3,16 este scris, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Dragi ascultători, atât de mult contează atitudinea noastră. Și vom observa în acest pasaj că atitudinea acestui om l-a împiedicat ca să dobândească viața veșnică. Domnul Iisus, spune Scriptura, este același ieri, astăzi și în veci. Problema este că noi suntem schimbători. Ce dorea acest om? Vedem întrebarea lui, vedem ce a făcut el. Domnul Iisus era gata să pornească la drum, însă spontan a alergat la el un om. A alergat. A trecut peste rușine. Oare ce spune mulțimea? Nu, sub nicio formă. A alergat fiindcă a dorit un răspuns clar de la Domnul nostru Iisus Hristos. Și i-a adresat următoarea întrebare. Ce să fac ca să moștenesc viața eternă? El dorea să obțină viața veșnică pe baza propriilor sale eforturi. Dar după propria sa putere și înțelepciune. Însă vreau să vă spun, dragi ascultători, că Biblia arată clar că viața veșnică este un dar. Nu ține de meritul nostru omenesc. Mi-a plăcut tare mult ce a spus omul lui Dumnezeu Luther. Credința nu întreabă niciodată ce să facă. Ea face pur și simplu. Domnul nostru Iisus Hristos s-a oprit îndată la cuvintele bunule învățător. Și Domnul Iisus spune, bun este unul singur, Dumnezeu. Prin această întrebare, dragi ascultători, Domnul Iisus nu își neagă divinitatea, dumnezeirea, dimpotrivă, o afirmă. Acest tânăr era dispus să-L mărturisească pe Domnul Iisus ca Dumnezeu? Se pare că nu. Dacă îl numim pe Domnul Iisus bun, atunci Domnul Iisus este Dumnezeu. Și noi credem acest lucru. Versetul 19 și 20.
cunoști poruncile. Să nu prea curvești, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să nu înșeli, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Iar el i-a răspuns: învățătorule, toate aceste lucruri le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Domnul Iisus aici a făcut un apel la lege pentru a realiza cunoașterea păcatului. Tânărul bogat trăia cu impresia că poate moșteni împărăția dacă face ceva. Atunci nu avea decât să se supună, să asculte de lege care îi spunea ce trebuie să facă. Domnul Iisus a amintit 5 porunci care se ocupă în principal de relațiile noastre cu semenii. Aceste porunci afirmă în esență să-ți iubești aproapele ca pe tine însuți. Și acest om a declarat că le-a păzit din tinerețea sa. Și vedem în versetele 21 și 22, fiindcă Domnul Iisus l-a iubit și i-a spus: îți lipsește un singur lucru. Du-te, devinde tot ce ai, dă la săraci și vei avea o comoară în cer. Apoi vino, ia-ți crucea și urmează-mă. Însă vedem atitudinea acestui om. Mâhnit de aceste cuvinte, omul acesta a plecat întristat de tot, căci avea multe avuții. Obstacol, dragi ascultători. Domnul Iisus îi spune acestui tânăr că îi lipsește un singur lucru, ce anume? Relația lui spirituală cu Dumnezeu. Lucrul care îl împiedica era avuția sa. El îl numise pe Domnul Iisus bun și dacă l-ar fi urmat pe Iisus, ar fi descoperit că Iisus este bun pentru că este Dumnezeu. La fel, oamenii care nu recunosc divinitatea Domnului Iisus, nu îl cunosc. Sunt astăzi oameni care neagă divinitatea lui Dumnezeu, Domnului nostru Iisus Hristos. Ei spun că Domnul Iisus nu este Dumnezeu. Să ne ferim de o astfel de învățătură eretică. Domnul Iisus i-a cerut să se despartă de bogățiile lui și să-l urmeze. O bogăție mare în cer astfel va primi acest tânăr dacă va face acest lucru. Vreau să pun următoarea întrebare. Unde l-ar fi dus această alegere? În aceste momente, Domnul Iisus este pe cale să moară pentru păcatele acelui om. Dacă l-ar fi urmat acest om pe Domnul Iisus, el ar fi venit la cruce pentru răscumpărare. Dar tânărul a plecat întristat de tot, mâhnit. Din ce cauză? Fiindcă avea multe avuții. Dacă nu avea avuții, acest om cel mai probabil era mântuit. De ce spun acest lucru? Fiindcă el avea o reținere din cauza avuților, bogățiilor sale. Inima era legată de toate acestea. Dragi ascultători, un mesaj important pentru noi toți. Apostolul Pavel spune că iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri. Vreau să vă spun că banii pot cumpăra orice, cu o singură excepție: viața veșnică. Și acum haideți să vedem care sunt prioritățile noastre. În viața noastră de credință suntem creștini. Am făcut un legământ în apa botezului.
I-am spus Domnului nostru Iisus Hristos că îl vom urma toată viața. Ne leagă oare ceva pe acest pământ? Ne punem încrederea în aceste lucruri mărunte? Domnul Iisus spune că este imposibil pentru un om bogat să intre în cer pe baza bogățiilor sale. Încă un aspect foarte important. Și am spus data trecută când am vorbit de acel bogat anonim și Lazar. Lazar era sărac, ajuns în rai, în sânul lui Avram. Și acest bogat a ajuns în iazul de foc. Cum? În viața aceasta pământească, bogatul o ducea bine. Lazar nu o ducea bine. Era sărac, veneau câinii de-i lingeau bubele. Rolurile s-au inversat după moarte. Mulți oameni ar vrea tare mult să se oprească totul la moarte și să-și trăiască viața în destrăbălare după poftele firii lor pământești și să nu mai suporte apoi consecințele. Însă noi, dragi ascultători, în calitate de creștini, avem această nădejde vie că Dumnezeu, Domnul nostru Iisus Hristos a spus: eu mă duc la Tatăl meu și am această dorință ca acolo unde mă duc eu să fiți și voi. Credem această promisiune, această făgăduință. Așteptăm răpirea. De ce? Fiindcă avem o nădejde vie că vom moșteni împărăția cerurilor. Dar pentru aceasta trebuie să ne strângem comori acolo sus, nu aici. Deci este imposibil pentru orice om să intre în cer pe baza meritelor sale. Sub nicio formă. O cămilă nu poate trece prin urechea acului. Omenește vorbind, acest lucru este imposibil. Și doresc să închei, dragi ascultători, și vreau să vă spun că este greu pentru cei care se încred în bogății să intre în împărăția cerului. Sunt legați de acest pământ, de aceste avuții, ca și acest tânăr care a plecat mâhnit. Înaintea Domnului nu contează ce avem, ce am acumulat, contează ce suntem. Și vreau să vă spun un lucru. Matei 6:33. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Acest tânăr a pus întrebarea care trebuia, a adresat-o cui trebuia, a primit răspunsul care trebuia, dar n-a fost gata să ia decizia care trebuia. Domnul a făcut un pas, dragi ascultători. A venit pe acest pământ și a dat viața pentru păcatele noastre pentru ca noi astăzi să fim mântuiți. Însă nu ne putem dezlipi de tot ce este rău în lumea aceasta, de rădăcina tuturor relelor. Domnul Iisus l-a invitat pe tânărul bogat să renunțe la toate lucrurile care stăteau între el și Dumnezeu. O barieră, un obstacol. Dacă l-ar fi urmat pe Domnul Iisus, ar fi aflat că motivul pentru care Iisus este bun este acela că El este Dumnezeu. El este acela care și-a dat viața pentru noi toți și acela care acum mijlocește pentru noi cu suspine negrăite, fiindcă ne vrea acolo sus în cer. Oare, ultima întrebare, oare unii dintre noi nu ne regăsim în experiența acestui tânăr? Îl admirăm pe Domnul Iisus, ne place să mergem la biserică, la serviciile de închinare, însă când e vorba să ne unim viața cu a Mântuitorului, suntem oamenii ultimei clipe. Adevărat este versetul din Evrei
3:15. Astăzi, dacă auziți glasul lui, nu vă împietriți inimile ca în ziua răzvrătirii. Dragi ascultători, fiți binecuvântați de Domnul și haideți astăzi să luăm cele mai înțelepte decizii. De ce? Fiindcă de deciziile noastre depinde eternitatea. Domnul să vă binecuvinteze!